Johnny, la Hanta è stato un loca. Hai, bă, să moară nevastă mea. Că nu mai este Tania, acum este doar Mădălina. Sărutat pământul și am plâns, că doar Tania i-a distrus. YouTube. Acum stau singur și supărat, că și Tania în persoană m-a lăsat. Eu mă fac că joc și table, că nici Mădălina nu mai vrea cu mine, frate. Că și asta s-a supărat pe mine, că n-am luat-o la Craiova cu mine. Spune tu, Berhone, să trăiești doar cu Tania în gând. Și-au și Andrei, ce s-ar întâmpla tu să rămâi cu mine, Tania, și suflet alături de tine. Întâmpla să nu-ți fie teamă, Mădălina, dă-ți inima și fă ce te-i înteamă.